Salut, oameni buni și bine ați revenit la un nou episod de Minecraft Survival M&M. Salut! Da. Astăzi alături de echipa voastră favorită, Michel și Matea. Dar din păcate, unul la spawn, altul în explorare. Da. Da, ultima dată, dacă știți, Matea, nu știu, a rămas în spawn, iar eu m-am dus în explorare. Am găsit o pădure de Dark Oak. Și na, acum să strâng niște sapling-uri, că am uitat să iau, aparent. Da. Așa. Am găsit și o pădure de fos. Cred că mergem explorat episodul ăsta. Da. Hai că ne găsim o zonă mai bună de casă. Nu știu de unde, dar am făcut rost de 2 oase, iar acum caut un cățel să-l îmbrânzesc. Fain. Dar din nou, cum am mai zis. Dacă faci o zi cățel, să avem grijă să nu dăm unul în altul. Da. Deși putem să facem cu comenzi, dar, cum am spus, nu vreau să folosim comenzi pe lumea asta, sau... Bine, comenzi gen, nu vreau să folosim creativ, știți? Să Da. ne dăm mai teme. Eu oricum cred că vă dați seama dacă trecem sau ceva, că dacă dintr-o dată avem 2 stack-uri de diamante fiecare, cred că se înțelege. Da. Noi care avem piatră, avem unelte de piatră. Ok. Eu mă duc și eu după tine unde te-ai dus, ca să explorăm și... Am problema. Eu nu știu unde sunt. Păi, ne întâlnim. Stai să spun coordonatele. Ok. Sau știi unde ce crezi că m-am dus? Unde? Stai că mai bine zic coordonatele, las așa. 856 cu minus 970. Adică nu contează ce este între. Că sunt la Bun. suprafață. Hai. Ok. Și dacă mai faci episodul de like și subscribe, nu știu, am uitat dacă am cerut asta. Clasicul intro. Ok. Hai Hai că să nu sapling. mă apropii. Ok. Am găsit Dark Oak-ul. Bun, să te uiți dacă apare numele meu pe undeva sau ceva. Momentan nu. Eu mai tai aici un copac, o să am lemn pe viață. Da. Am găsit și un baiam de spus. Putem să ne facem case acum, că avem lemn mișto. Da. Avem dark, avem spus. Mă, e destul de interesant. Uite, te văd, te văd. Da. Perfect. Ok. Bun. Bun. Aha, mi se sparge toporul mai acuș. Faza este că nu mi-am... Ai pat? N-am. Am pat, am pat. Eu am 2 paturi, vin încoa, unde ești? Sunt aici. Salut. Salut. Nu te văzui, stai un pic. Nu știu cum, dar am 2 paturi. Asta e, mi-am adus aminte, le-am craftat eu. Am craftat din așa 2 paturi pentru mine, dar e bine așa. Hai că îl iau eu pe ăsta. Da, dăm patul înapoi. Sau uite-l. L-a luat. Ok, îl vom pe la galben, dar nu contează. Am și pretenții acum. Bun. Ok. Stai un pic să iau copacul ăsta. Și să luăm sapling-ul sau, nu știu. Bine, e foarte aproape de spawn, e foarte aproape de unde ne-am spawnat. Da. Așa că putem să revenim oricând, nu e asta problema. Dar să avem la noi. Ok. Problema la copacul ăsta e că am nevoie de 4 sapling-uri ca să cresc unul. Da. Deși ne dă foarte mult lemn. Ai avut dreptate legat de că este insulă unde ne-am spawnat, fiindcă chiar e insulă. Păi da. Și să stai puțin. Deci uitați-vă și voi, oameni buni. Serie 2, dar nu știm unde suntem. Adică eu te pierdut în momentul de față. Păi eram... Chiar nu știu unde.
Eram pe plajă. Mă îndreptam către Spruce. Către baia Ah, mea. ok, hai. Hai la spus, nu știu, te luăm... Da. Am găsit, am făcut de sapling-ul. Ia tot ți asta. Ți-e asta ninja. Da. Ok. Hai să iau și niște sugarcane, nu știu. Ideea e că tot ne facem rapid o casă, că eu nu mai am loc de nimic aproape. La mine am loc mult. La tine e bine. O să vedem, poate găsim și noi un sat pe aici, că, na, există șansă. Da. Deși, chiar dacă găsim un sat, nu găsim foarte multă mâncare, că cei din biomul ăsta de spus nu au mâncare atât de multă, știi? Da. Asta e problema. Deci... Uite o vulpe. Uite o vulpe. Da, să o lăsăm. Așa. Ok, Uite. acolo în biom de... Nu mai țin minte cum ți-e lumea. Ce? Uite cățelul. Stai să văd dacă pot să-l îmblânzesc. Ia, să vedem. Da, e câine normal? Da, e Mai câine. că dă default? E câine din asta clasic, care era întotdeauna. Hai, default. Nu, nu e. Nu am. Asta e. Stai să iau și eu cu papul ăsta. Ok, Bun. da. Uite, am găsit din astea. Uite, sweet berries. Am pot să le iei. Da. Sau deși, nu știu neapărat ce să zic acum. Eu l-am luat. Avem mâncare și... Da, ai putea să le iei ca să fie, știi? Da. Problema e că nu prea sunt foarte bune ca mâncare, știi? Da. Uite, Adică mai bine vânăm. Ia vezi! Opa! uite ce am găsit. Ce-am văzut eu aici? Ia uite. Ia, mamă, și ce... Am crezut că aici e cave. Sub copacul ăsta e un biom de laș cave. Da. Am putea să ne întoarcem aici mai încolo. Da, stai să mai explorăm un pic. Da, nu acum, în episodul următoare sau nu știu. Acum explorăm biomuri. Explorăm și noi lumea de Minecraft. Stai că am mai găsit... Bun, berries. Da, aici un fel de mini-monte, cam așa, mini-deal. Acum să mai găsim un biom de cherry și ne putem face casă. Pur și simplu, că avem toate tipurile de lemn posibile. Bine, n-avem spus, adică spus avem, n-am vrut să zic acacia. Da. Uite, am găsit iepuri. Dar nu avem ce face. Sau... Ok, hai să vedem. Noi ar trebui să rămânem împreună, știi? Adică cei doi avem duie. Da. Da. Să mergem în biomul ăla de... am uitat cum se zicea. Mega spus sau ceva de genul. Da, Aici unde pot să... Da, Ceva de genul. Da, unde sunt copaci ăștia mai înalți. Da. Ok. Aici se poate găsi și un tip de câine. Da. Și avem aici mare mină. Da. Momentan trebuie să găsim un sat, cam ăsta e obiectivul. Da, doar că... Dacă găsim un sat... Ia! What? Nu cred că nu e sat, nu e sat. Mi s-a părut că am văzut un sat. Cred că e buia de portal, stai un pic. Oh, bă! Era să pic într-o capcană, what? Ok. Stai puțin. Interesant. Am înțeles asta. Da. Dar o ruină de portal, eu am crezut că e sat prima dată. Ok, deci... Let's go. Da. Let's go, bro. Bun, deci... Hai să vedem. Am putea să luăm blocurile alea de aur. Da, da. Dar chiar avem un cop de fier, am uitat asta. Da. Păi hai să le luăm, nu știu, dar să vedem ce găsim aici.
dacă găsim... Bă, credeam că nu e chest. Ia, fii atent. Mamă! Opa! Ia vezi ce-am găsit. Dar noi avem deja papuci ăștia. Deci fii atent. Mamă, ce papuci am găsit. Am găsit papuci de aur cu Pedopolin 4, Projectile Protection 4 și Depth Strider 3. Mam. La mine am găsit Golden Chestplate cu Projectile Protection 2. Da, avem și noi puțin armura pe acolo, să nu fim așa nepregătiți. Și am găsit și o lopată cu Silk Touch 1 și eficiență 4. Ia, aia putea fi destul de bună. Da. Să o păstrăm. Ok. Hai că poate mai găsim o ruină de portal acum. Da, stai că te-ai dus tot înainte, că eu m-am pierdut iar. Aoleu. Păi te iei după nemțeag acum. Da. Da, am crezut că merge schema, adică când am spus că e sat, am crezut că am găsit sat, dar era ruină de portal, știi? Da. Dar acum când am spus că poate mai găsim o ruină de portal, poate ne dă sat. Da. Cum ar fi? Ok. Da, am nimic pe aici. Da. E un drum. Cred că... Asta facem băzi de trident. Da. De unde atâta noroc? Așa. Uite, unul cu trident, Hopa, stai. Ia. Am bătut. Și a picat pe tot la loot. A picat trident. Nu pot să cred. Da. Ia, arată. Uite. Arată. Mamă. Extraordinar. Episodul 2, oameni buni, și deja avem trident. Cred că v-am rulat în ureche, acum îmi pare rău. Mam. Și durabilitatea este aproape de mijloc. Oh my god. Bă, frate. Trident din episodul al doilea. Cel mai tare. Și ziua 4-a. Sau 5-a. Bă, a 4-a. Bă, de fapt, teoretic, e ziua 5 acum. Da. Am început din ziua 0. Că aici, acolo scrie days played, adică la trecut, adică noi am jucat 4 zile, asta e a 5-a, dacă supraviețuim sau nu știu, cam așa s-ar. Dar nu, cred că asta, sau, cred că e dreptate. Na, nici nu știu. Atâta pot să zic, că noi am început din ziua 0. Da, stai puțin. Stai că m-am vrut pe aici. Unde ești, că te-am pierdut? Păi și eu te-am pierdut. Aoleu, stai că mă întorc în spate, nu știu unde ai găsit tridentul sau ceva. Asta că îți numele. Da. Bun, să mai bag o friptură de miel. Bun, aici. Bă, n-am găsit sat, dar măcar am găsit un trident. Da. Mă rog, părat că nu două. Ia vezi, mamă, ce mi-aș dori să am oase. Da. Să stai un pic, cred că știu de unde fac oase oase. Ia vină încoace. Păi unde ești? Ia. Nu. Nu. Te-ai prins gen, adică că teoretic noi, nu știu. Da, oasele corpului nostru. Aoleu, ok, hai să dormim. Dar să-mi dai să... gata, am 4. Ăla la tine. Da. Bă, pata bună e că mai am lână. Și putem să ne facem pat dacă le pierdem pe astea. Stai, bă, să nu mai dau click ca nebunul că îmi umplu chat-ul. Bun. Ok. Uite. Dar cum te legi tot în continuu? Păi uite, eu l-am luat. Uite, stai, eu le-am luat pe amândouă. Păi da, asta zic. Bun. Am vrut să mergem pe aici că pare ceva mini-munte sau habar n-am. Da. Cred că e munte în toată regula sau... Sau cred că e un deal mai mare, așa, nici munte, dar nici deal. Da, cred că e deal mai degrabă, da. Deal mai înalt. Ia, am acum să vede de aici. Stai puțin, că încă n-am ajuns. Filmări să văd dacă e un săt sau... Mamă, dar ce privește e. Wow.
drăguț. E fain pe aici. Bine, eu cu 12 ceancuri, mare lucru nu prea văd. Păi cam atât am și eu, cred. Eu am 20 de ceancuri, cam atâta. Dar și 12 ceancuri e mult. E mult, nu știu, adică vezi ceva. Mamă, ce copac e ăla, mă? Care? Am văzut de un copac de Crăciun, stai. Nu, am văzut un copac de 2 mai înalt decât celălalt, numai că era, nu știu, unul poziționat mai sus, dar în spatele celuilalt. Da. Nu știu, ciudat. Oricum, dacă eu am problemă aici, gen, dacă mă mai rog mult, îmi rup picioarele. Ok. Hai aici. Bun. Problema e cum ne mai întoarcem acasă. Păi, nu știu, am putea, am o idee, dar nu prea e atât de faină, mai ales pe un survival. Fiindcă avem keep inventory, am putea să ne aruncăm de pe undeva să murim. De fapt, da. De fapt, da. Că e mai rapid decât să o luăm, că oricum avem keep inventory, totul e bine. Dar să nu comenta pe oameni buni că avem keep inventory, ok? Dacă găseam acum diamante, de exemplu, nu știu, ca idee zic, dacă găseam diamante și muream cu ele, eu închideam episodul. E, glumesc, dar, na. Așa. Da, bun. Mai găsim aici având tridentoare, deși, bă, nu știu cum să zic, dar ai avut un noroc imens, adică primul venit, primul cu trident. Da. Nu știu, mă prin apă, nu știu. Încerc și eu să pescuiesc cu un trident. Cel puțin am făcut din toată aventura asta un trident și am mai făcut rost și de iron nugget și am 12 bucăți, deci avem deja o bucată de fier. Da, e extrem de mult, e wow. Da, bogați cu o bucată de Da, fier. da. Bă, ce facem? Tot, orice de pe pământ facem cu o bucată de fier. Ok, stai că m-am dus. Ok. Ne facem și noi, nu știu, o brichetă. Da, sau ne facem, nu știu, că avem flint, am 2 bucăți de flint, ne putem face Da, amândoi. dar nu știu dacă merită. Nu știu dacă merită acum să ne facem ăsta, print and steel. Da. Nu știu, momentan nu merită. Ia vezi, hai că am găsit o zonă mai interesantă cât de cât. Ia. Da. Doar că va fi greu să ne mutăm aici, fiindcă avem toate lucrurile acolo și după aia nu cred că o să mai găsim locul ăsta. Adică ne notăm coordonatele. E da. Oricum, vedem și noi ce facem. Nu știu, ce puțin îmi place și zona de la spawn acum. E așa, cu plajă, frumos. Ca Da, o casă de vacanță. doar să vezi, stai că tu te-ai dus departe, stai să stai așa. Nu am dus departe, m-am dus prin copaci eu. A. Uite, hai să urcăm dealul ăla, sau nu știu. Ok. Mă, știi că ai faza? Ia uite, stop de albine. Ia. Da. Ideea e că pe aici am putea găsi și sat. Sunt șanse destul de mari să găsim sat. Hai să vedem. Ar fi fain să găsim sat, fiindcă de la villager facem rost de cărți și de toate. Da, eu, în cazul nu știu să mă bun, eu mă nebunim cu villager, adică soundești. Sunt aici, în spatele tău. Mă, ești magician, m-am întors 360 de grade și nu te vedeam. Tony, ia-mă. Ok. Ideea e că, în cazul nu știați, eu am o nebunie cu villager, adică, bine, nebunie în sensul că trebuie neapărat să găsesc un sat eu. Adică să fac un trading hall, știi, să fac post de cărți de mailing și așa mai departe, că ne ajută. Da. Ok. Mi se pare cunoscută zona asta, nu știu de ce. Da, și mie mi se pare că atunci când caut un sat, așa văd peisajul. Ia, am găsit aici. Poți să vii un pic, poți să vii un pic? Mm. Am încercat o schemă. Stai puțin, că vreau să fac rost de armură. Să fac și de carne. Stai, nu merită să ne facem de piele, că de piele e foarte slabă. Da. Mi-am făcut-o la Caterinca acum, dar... Facem rost și de mâncare în același timp. Da, nu știu, de piele
ne facem mai timeframe, nu știu, că, din nou, nici acum nu știu de ce mi-am făcut cămașa de piele. Uite, floarea soarelui. Da, nu cred că avem nevoie chiar acum de floarea soarelui. Eu o să o iau. O, dar nimic. M-am găsit tot o insulă. Asta e tot insulă unde suntem acum. Mam, numai insulă. O, mine. Ia, am găsit tot. Bine. Stai puțin, stai să mănânc și hai după mine. Bine, mă, Doamne ajută, am găsit și noi sat în sfârșit. Păi cred că acolo o să ne stabilim, nu știu. Bă, nu știu neapărat. Sau am putea totuși, știți? Fiindcă, Adică mai și zona aia care îmi place mie destul de mult, adică poți să-ți faci o bază destul de faină. Și mai și satul aici, da, aici ne stabilim. da, doar că nu în episodul ăsta, în Nu în următoare... episodul ăsta, în următorul episod ne ducem toate lucrurile, nu știu, ne mutăm toate obiectele în camera, știți? Că n-are sens să vă puțin pe clip. Sau am putea, da, și episodul următor am putea să minăm, să facem rost, acolo la mina aia mare de lângă noi. De fapt, am putea acolo. Dacă să notez coordonatele neapărat, că dacă uităm zona asta, le notez după clip. Ia, vezi ce librarian! Hai să lutăm, păi cred că luăm pâinea asta. Mamă, ăsta dă mending, Fii atent. Vino un pic, ăsta dă mending. Ia, stai. Da, Dar man. am vrut să te trolez, Doamne, dar am fost destul de troll episodul ăsta. Da. Da. Stai să lutez, să căutăm aici. Eu zic să luăm... Da, să luăm pâinea, că e foarte bună. Stai un pic. Nu mi-am luat în inventar din mic. Stai un pic, stai puțin. Am putea să batem Iron Golem-ul pentru fier, dar nu știu dacă se merge. Da, fii atenți. Tu ia hibelurile cu sapa, iar eu bat Iron Golem-ul. Da. Bun. Hai să vedem. Primul! Ok. Așa. A rămas blocat. E așa mi se pare. What? Da, mă, stai, împinge-l un pic. Dar noi da hit, împinge numai. Gata. Dar tot se bagă. Așa, gata, vine. Hai odată că m-am plictisit aici. Aoleu. Bă, e bun satul ăsta, sincer. Ia vezi, avem și ăsta, fierar din ăsta, care are Blast Furnace. Bun, stai să vedem ce e în casa asta. Bă, putem să mai facem o temă. Uite, o să iau Blast Furnace-ul ăsta. Da, ia că avem nevoie și se face destul de greu. Ia, mai luptăm pe aici, nu știu. Da, hai să mai vedem. Bă, știi care e ideea? Că de la Blast, adică putem să ne facem un villager care să-și ia job de la Blast Furnace, știi? Și să facem o rost de amor de diamant de la el, dar cred că e prea complicat, sincer. Da. Adică foarte mult gold și foarte multe resurse să vindem și, foarte multe emeralde în principiu. Da. Dar avem și aici o mină. Mare? Pare destul de mare, nu știu. E bună. Pare ok, sincer. Stai că parcă să mă extindea în zona asta. Da, dar mă gândeam, nu știu, mai bine să lutăm, să exploatăm toată mina de lângă noi. Amândouă minele, de fapt. Da. Uite, încă un portal. Da, le-ai văzut și tu? Da, ce mare e. Ia, și mă plimb 2 pași mai mult și mai găsesc un sat. Mam. Păi e bombă, nu știu, sigur dar asta. sincer, parcă ruinele de portal se găsesc cam prea ușor. Mamă, dar ce fain e. Nu am găsit ce... Da, ia vezi ce avem aici. Mamă, ce split! Stai, vreau să văd. What? Ia da, e mai bun asta? Ia-o. Uite, stai că iau eu toate astea. Poți să le iei tu. Ia eu mă, să mănânc. Da, uite, poți să iei lopata. Că am deja una. Am și lopata. Uite, stai că ți-o dau acum. Uite pe asta. Ok. Stai și îți dau pe asta. Păi nu, că am deja.
Bun. Asta ce are? Asta ce enchantor are ăla pe care l-ai aruncat? Ăsta care ți l-am dat ție, ăsta care acum mi-am pus Blessed Protection 4. Da. Stai să Da. văd dacă am 4. Stai să am. Aia trebuie să-i pat. Așa. Cred că ar trebui să încheiem, nu știu, episodul, Da, fiindcă... cred că, da, aici încheiem episodul. Eu, stai puțin că... Ia. Ia vezi, Mamă, Matea, vină puțin aici. full gold. Ăsta regele zombie. O să-l batem. Bă, mi-a dat foc. Aole, uite, încă unul, uite-l, încă unul. Mă, deci, te pune că cheamă și ăștia dacă sunt în flăcări și îți dau hit, îți dau și ție foc. Eu știam că pe Java Edition merge asta, da. Deci nu cred. Iar ai găsit sat. Ne vedem în episodul următor. Cu încă un sat. Ma. Da, acesta a fost clipul. Ne revedem și ne auzim data viitoare. Goodbye. Goodbye.